O copilă de doar 13 ani este condamnată să rămână în centrul de plasament, culmea, ca să fie protejată și să aibă o viață normală. Familia nu mai vrea să o ia de acolo și să o aducă în satul natal din cauza lucrurilor îngrozitoare prin care a trecut în comunitate. În ultimii 2 ani aceasta a fost abuzată sexual de mai mult de 10 consăteni. Au filmat-o și au distribuit imagine pe internet. Maria avea doar 12 ani când a fost agresată sexual pentru prima dată. Din motive de protejare a vieții private, acesta nu este numele ei real. Nu vom face publică nici localitatea în care trăiește familia fetei. Agresorul avea 33 de ani. Avea cuvinte la el și era uns cu toate ale fire. Apoi alții, mulți adulți și minori, chiar colegi de clasă, au exploatat-o sexual și au distribuit filmări cu abuzurile pe rețelele de socializare și tuturor oamenilor din satul în care trăiesc. Unul firma și unul făcea. După aia, tot în ziua respectivă, a dus la altă casă. La 2 zile am primit și filmările. Oamenii legii au cunoștință despre ororile prin care a trecut fata, însă nu par să facă mare lucru. Tratează cazul ca și cum ar fi al unei copile ce a scăpat de sub controlul părinților. Mama fetei spune că este absolut disperată și nu știe cum să gestioneze situația. Ce ați făcut dumneavoastră când ați primit filmările alea? Ce am făcut? M-am dus la poliție, la care el cu un ton așa, doamne, dar știți că numai cazul fiicei dumitale am, sunt acțiu fiicei dumitale, sunt atâtea cazuri. Îmi venea să plâng, plângeam și zice, doamne, dar ce numai de cazul, aveți grijă de ea, că sunteți mamă, ce ați făcut-o? Într-un răspuns trimis redacției Antena 3 CNN, reprezentanții poliției precizează că au nevoie de o lună ca să ne spună câte plângeri există în acest caz și în ce stadiu se află cercetările. În prezent, Maria are 14 ani și se află într-un centru de plasament, iar mama ei nu mai vrea să o ia acasă. Îi este groază că fiica ei ar putea fi traficată și o va pierde definitiv. Și m-a chemat la tribunal, cum am spus, și mi-a spus dacă o ia acasă. Și eu nu iau că nu vreau, am spus la toată lumea, nu fug de copil, dar mi-e frică să nu iau de la capăt. Asta am o teamă, pentru că ea e foarte credulă. Anul trecut în România, peste 450 de persoane au fost victime ale traficului de persoane. Numărul persoanelor minore continuă să fie unul extrem de ridicat, deci 48% dintre acestea sunt, din victimele identificate, sunt minore. Și ceea ce e îngrijorător, a crescut numărul minorilor din centrele de plasament. Primul motiv al acestei creșteri este accesul liber la internet pentru copii, iar al doilea e legat de oamenii care pozează în familiști convinși cu principii. Există o cerere crescută de servicii sexuale, de materiale pornografice produse de minori. Asta din partea cetățenilor obișnuiți, a celor care postează sau pozează în familiști, în oameni normali, în oameni cu principii. Iar banii din traficul de persoane sunt foarte mulți. Vorbim de 10 de milioane de euro în fiecare zi, doar în România. Calculând 6.000 de victime cu 500 de euro pe zi și multiplicând cu procentajul, ajungem la o sumă între 25 și 30 de milioane de euro pe zi, doar pentru rețelele de criminalitate organizată din România.